Nu te pot uita, mi-e gândul iar la tine. Ai rămas în inima mea, prima dragoste, și nu te pot uita. Câte nopți am plâns că nu ești lângă mine, câte zile triste am strâns și câte nopți am plâns. De atâtea ori am crezut că am să te pot uita, dar primul dor nu ți-l scoate din inimă nimeni. Nu te pot uita, ești prima mea iubire, te-am păstrat în inima mea și nu te pot uita.